Bună, dragilor! Este sâmbătă, început de weekend, o zi de toamnă superbă și vă anunț că sunt zilele Bucureștilor. O groază de evenimente, nu se poate să nu vă placă ceva. Intrați pe program și veți vedea că tot Bucureștiul este plin de evenimente, care mai interesante. Și pentru că îmi vine în București o prietenă pe care n-am mai văzut-o de mult timp, am zis să profit de dimineață, să bem o cafea împreună. Poate una din aceea turcească, frumoasă, bună, caldă, groasă și aspectoasă și gustoasă. Vom vedea. Și iar după amiază cu familia la tot felul de alte evenimente. Doar e weekend, toamnă frumoasă, să ne bucurăm și de viață. Pentru aceasta am îmbrăcat o rochiță frumoasă, comodă, ușoară, care nu se șifonează. Sunt încălțată comod cu adidașii mei preferați, cu Manin Moro. Vă sfătuiesc să purtați genul aceste de rochițe. Nu se șifonează, îmbracă foarte bine orice siluetă și sunt comode. Are și buzunare, nu că am băgat ceva, dar este interesant. Am accesorizat-o cu o geantă în culoare, care ne scoate din orice încurcătură și weekendul poate să înceapă. Zâmbetul la locul lor, accesoriile și voia bună cu noi. Weekend plăcut, dragilor!